Corpul nostru este o mașină tridimensională, rotația fiind una din aceste mișcări, dar majoritatea acordă puțină atenție acestei mișcări și pot forma diverse dezechilibri. Eficiența exercițiului este în antrenarea mai mulți mușchi de la șold, cor și umăr, făcându-l unul din exercițiile de bază. Acest exercițiu este potrivit atât pentru sportul de performanță, cât și pentru activitățile vieții de zi de zi, cum ar fi grădinăritul, ridicarea unui copil sau urcarea în mașină. Deci, boot job de la cablu din picioare. Rotația de cablu orizontal se concentrează mai mult pe rotația superioară. Scriptele asigură o tensiune constantă pe toată gama de mișcare. La fel de efectiv este și banda de rezistență. Banda este mai ușoară pentru articulație, iar rezistența ascendentă vă întărește corpul acolo unde sunteți mai slabi. Cum să faci? Setează scriptele sau banda de rezistență chiar sub înălțimea umărului cu un mâner atașat. Stați lateral de scripte și cu brațele drepte trageți mânerul până când simțiți tensiune. Țineți partea inferioară a corpului nemișcată, răsuciți-vă departe de scripte atât cât vă permite putere și mobilitate. Reveniți la poziția de pornire și resetați. Repetați în 12-16 repetări, 2-4 seturi. Rețineți și repetați pe cealaltă parte.